Salut! Deci asta este cutia mea pentru camping, cât pentru a ilumina curtea prin această Muffa Anderson, unde voi ieși cu cablul și mă voi duce direct la luminile din curte. Am făcut o cutie puțin mai specială și m-am bazat mai mult pentru camping. Am pus niște lumini partea frontală, niște lumini pe laterala aceasta, pe care am folosit și alte lumini pe această laterală. Nu am folosit nimic pentru spate. După care am zis că dacă tot sunt la camping, să beneficiez și de un pic de radio. Și am pus un radio aici cu două boxete mici în laterale. Are funcție și de card și auxiliar și Bluetooth. Am decât cardul SD acum băgat în el. Care acesta e Bluetooth-ul. Acesta e cardul de memorie. Radio. Avem indicele la baterie. Aici mai avem iar o mufă pe care o poți conecta la diferite benzi LED pentru iluminare în curte sau în zona de camping sau unde ești tu. Aici mai avem un șir de prize, mufe de 12V auto, 3 bucăți, toate funcționează, le oprești pe butonul on-off. Aici avem la fel un buton on-off care acționează încărcătoare de telefon, încă un încărcător dublu de telefon și o altă priză de 12V de mașină. Așa. Telefonul, acea priză încă funcționează, îmi încarcă. Aici avem două mufe MC4 care duce la acest mic panou solar. Un panou solar care se face valiză. L-am pus acum de probă un pic. Aici avem, înăuntru avem un invertor care produce curent de 220 pentru, să spunem, ați încărca un laptop sau un telefon. Pe care am atașat și două ventilatoare, unul de absorție, unul de extracție, să-mi scoată aerul cald dinăuntru, din acea cutie. În acest generator avem unul aici și unul aici. Unul împinge, unul scoate. După care indicele, bine, bateria încă este nouă, dar indică decât 66%. Am făcut probă deja cu acest invertor. Nu cred că o să-l folosesc mai mult de 66%. De 600 de W, 500 de W, mai mult nu cred că o să folosesc. După cum se pare, acela se observă că îmi încarcă laptopul, ceea ce momentan decât atât am nevoie, că să zicem că ești la camping și ai nevoie de laptop să lucrezi. Aici avem un control charger care încarcă bateria și acesta este butonul on-off care acționează toată cutiuța asta, să spunem. Să oprim invertorul și pe acesta și pe acesta și pe acesta și la interior avem câteva fire, mai multe. Avem o baterie 120 de amperi, baterie de plumb acid. Vânzătorul spune că o folosește pe caravane și pe alte cele. Avem un fuse board de 12V pe diferite siguranțe de 50 amperi, 20 în funcție de cum vrei și de cum ai nevoie. Bineînțeles, consumatorii mari nu sunt decât acest invertor. Acest invertor spune chinezul că este de 2000 de W, dar nu o să folosesc mai mult de
a încărca un laptop sau cine știe ce consumatori foarte mici. Mai aștept să mai vină o priză de 220 pe care o voi monta aici pentru mufă europeană, pe partea aceasta undeva, pentru mufă europeană, aceasta pentru UK. Eu locuiesc în UK, mai am și niște aparate pentru UK și nu se știe niciodată când să ai nevoie de aparatele de folosință, să spunem. Așa, și cam atât. Un pic de DIY, să spunem, la un alt nivel, mai, să spunem, mai avansat. Un generator electric portabil. Dimensiunile cutiei. Am aici o ruletă. Este o cutie Stanley cumpărată de mine. Avem dimensiunea de 70 de centimetri, să spunem, da? În mare, pe o lățime de 30, cu o înălțime sau o adâncime tot de 30 și cam atât. Pentru bateria asta am făcut eu niște setări, dar nu cred că sunt mulțumit. Am lăsat la 11V pe discharge când să se oprească, dar 11V eu zic că nu e ok, dar când o să folosesc mai îndelungat, o să setez valorile diferite. Și cam aceasta e, să spunem, cutia mea. Mai trebuie să mai vină de curând o antenă pentru radio, pe care o voi atașa undeva aici în spate. Și antena și mufa de priză de 220. Și cam aceasta e cutia. Dacă ar mai fi fost ceva, să pun o idee, ceva, ar fi binevenite, să spunem, sau... Da. Cam acestea sunt, să spunem, ideile mele. Bune sau nebune. Spor la lucru.